lume, lumea, lume. Păi l-am strâns și l-am aprins. Ce avea lumea cu mine, zice Nelu. Au, că tu n-ai făcut numai bine, așa? Da, da. Le-ai făcut pe toți în gură, cum ai făcut tu și acum. Le-ai tras-o la toți, și la cumnată ta, și la socrul tău, și pe te i-ai tras de iar. Ăsta noroc că fu la hucă, te-l prindeai tu acum, era numai clapele de la saxofon, sufla în trompetă. Era la tine pe schimb. La iar, la ardeai și Petri. Când eram tânăr fecior. Erai veci în bai și amar de viața ta, era când erai tânăr Bai și amar de viața lor. Noroc că ai cunoscut-o pe Mona, că de nu știu acum stăteai în cotețul ăla, în fulă mea, cum mă tac acolo, zicea, băi, Gianelu, băi! Era cunoșteai pe Mona, așa cum mă mâncai. Vai că vede mama asta, să nu mai zice așa. Asta vadă pe YouTube, zic eu să intre dacă nu știe. Acolo. N-are un să vadă. Nu am pe nimeni. Pe nimeni. Poți să știi că nu o să mai e pe nimeni, după cum te-ai comportat anul trecut. Pe nimeni nu mai e. Aici ai avut noroc cu vecinii tăi din Vasile Aron, mă rog, de apropiați, mai de neamuri așa, dar în rest, frățioare, pe nimeni n-ai. Degeaba filmezi. Taxiul ăsta ale tale, frate, 949. Bing. Nu am pe nimeni, pe nimeni. Și de pe YouTube, dar Decât tot un timpul ăsta aparatul, prieten, mă, și nu uite-l colea. Cu el îmi beau paharul și mine camarul. Ta-na-na-na-na. M-aș gândi să-ți dedic o piesă, dar nu ți se potrivește nici de a dracu, dar tot o cânt. Care? Tot așa mă bate gândul să vând O știi și tu, nu? pământ. Auzi că o știe. Dar tu n-ai Păi nici stai un casă, pic, nici păi nu pământ. începem, că bă. Lasă, bă, că o știe, dar tu n-ai nici casă, nici pământ. Stai